O, să treci. De seară mi-l pun în kilo sau strică? Bă, nu mai e niciunul, nu? Nu mai e. Că restul i-au împușcat. Ce spune? Și Doamne, Doamne, să mor, eu mai am un singur dor. Ce-ai găsit, mă, cratiță? Are. Ia? Are cratiță acolo. Mai are la ofertă câteodată, da. E greșeală. Da. Din greșeală, poate are, dar are mereu. Aici zace răposatul, care te-a iubit-o satul, dar uita-l dracu. Da? Ochi de la? Că nu pare tot mai pe picioare. Păi vrei, mă, să-ți iei tigă de aia, cratiță? A, băi? Da, la 10 de zi. Să faceți la cerere cu sol major, maestre. Poate să ofertă. Pentru toată lumea prezentă. Băi, asta Am o casă, la oricare, distrăbit, distrămare. De la Ligura am plecat, Dumnezeu mi-a ajutat-mă. Am o casă, ca oricare, nici prea mică, nici prea mare. De la Ligura am plecat, Dumnezeu mi-a ajutat-mă. Am avut noroc de bani, dar nici să-i arunc pe geam, că din munca ce-am trudit, tâmplele mi s-au albit, mă. Am avut noroc de bani, mi-am făcut și mult dușmani, că din munca ce-am trudit, arunca mi s-au albit. Special pentru Asu, cu dedicație melodia asta. La dreapta. Numărul 1! Banda să faci numai la dreapta. Mulțumim să trăiască! Să face cea mai frumoasă melodie de suflet pentru toată lumea prezentă. Și special pentru Nașu, să trăiască Nașu mare, numărul 1 din această seară. Ia-uzi! Nimeni nu mi-a dat în viață, măcar un capăt de ață. Ia-uzi, Asule! Am muncit să-mi banul meu, știe bunul Dumnezeu. Special pentru domnul Dani, la Brașov, să trăiască. Nimeni nu mi-a dat în viață, măcar un capăt de ață. Conașul, tot ăla, Mustafa, dar tu știi de la Mustafa. A, mai sus de noi, Gigi. Mai sus, N-am observat dacă e de-al nostru. Nu era. Nu era de-al nostru. Nu. Și mie s-a părut, dar nu era de asta. Mi-a sărit numărul 1 și în ochi părea străin. Străin de noastră. mama la ei luat? Vasil. Nu știu dacă... De alea mici, mă, cu 250 de grame. Uite ce spune. Trece lumea de susat, Cine a luat eu, mă, ăla eu? Dar nu era cu tine. Cipriane, știi cum vii? Uite, acțiunul e acolo. se uită la casa mea. Hai, du-te, uite pe colț aici, unde e după relată.
școală? Credit! Se uită la casa mea, se uită la casa mea, parcă n-ar fi munca mea. Ne-am avut noroc de bani, i-am făcut și mulți dușmani, că din munca ce-am trudit